enervezi. Salutare, bă băieți, și bine v-am găsit la un episod pe acest canal de Dead by Daylight. Stai aici împreună cu Alexandru și cu Ene Salut, salut. Salut! și am început o mică serie pe acest canal, să vedem cum prinde. Hai mă că începe meciul, bă. Dacă facem la episodul ăsta 35 de like-uri, o să continuăm seria. Ia mă ce are, am eu tort. Bă, și câți bani facem cu ăla, mă? Blood points-urile alea facem mult. Păi 100%, dacă scăpăm ne dă 100% blood Băi, points. mă? Poate să ne dea pe meci. Da, mă. Hai mă că e win asta, e win, îl simt. Bă, dar vezi că până acum nu eu câștigai, bă, Ene, singur. Văzuși? Joacă, mă, joacă. Joacă și Alex ăsta, Ianguci, porecla. Bă, dar nu mai ieșiți, bă, Cristi, tu nu că joci por așa, dar te sperii, mă, când te bagi în ascunzătoare, nu mai ieși, că nu te vede, el trece pe lângă Da, mă, tine nebunule, uneori. știu, Nu mai ieși. știu. Nu Că mai speria așa de așa el. dacă fugi, vine după tine. Îți dă numai tot, te arăt Mă, la drept harta. că bine pe picior, știi? Că mă știi. Bă, și multe generatoare, mă, și nu mai greșiți, bă, vă rog eu. Ce e, mă, e mesaj? Nu vrei să. Aia cu coșuri. Nu, e adevărat. Bă, vere, când eram mă jucam un joc veristează, să torci coșurile, Cu una de pe pumnul. nas. Cu piciorul, iau. Ce să gaci mea. Aoleu. Bă, da, abia se Bă, vere, cum să-l încarcă. calci, mă? Mă, vere, cum să-l calci, mă, pe unul pe nas, să-l faci ca lui Moș Crăciun, mă? Eu și fumez. Mamă, mă dește cu unul mare. Cine? pe Cu punct. cine? Nu Ce știu criminal e? Nu știu cine e ăla. Nu știu, bă, ne vezi care are obsesie pe tine, să nu te prinde. Ce pe mine de bună. Are obsesie. Ai care? Deși trebuia să dea pe mine Stăm obsesia. cu lângă unul care este. E lângă mine, eu Stai, sunt ăsta. și că-l văzui. E unul Eu cu sunt ăsta, mă. criminalul. Ala e Cristi. Stăm pe unul aici. E unul cu coșa. Dar ăla din față cine e? Iotel. Geaca albă? E... Ce criminal e? Nu știu care e. Vezi că vine, uite. Nu știu care e, dar e Ce urât criminal e, rău. mă? Nu mai dă drând de el. E unul. Ce criminal e, mă, Ene? Nu știu, stai așa să mai... Taci, Stai că eu taci. repar Mai genul. de Taci. aproape. Uite-l acolo. Unde e? Taci. De că? Mamă, vine după unul cu coșa. Mamă, e ăla cu dușbă, Hilibili. Ene. Mamă, Hilly-Billy. Unde e, mă? Da. Cu dușba. Charge cu... Pe cine prinse, mă? Mă oferesc repede de Prinse asta. pe ăla nostru, mă. Pe tine te prins, mă. Îți cu coșatul ca el. Alo, hai Cristi. Eu cu cine un sunt? generator, mă. Cu mine. Bine, tu ești ăsta, mă? Ăsta, Da, mereu, ăsta pe chelios. Ce te cheamă? La bună. Hai să găsim ori un generator să-l pornim. Stai că eu repar generator. 2 secunde. Vezi că poate să fugă repede, bă. Pe fiecare colț al Da, hărții da, care da. te zbaie. Uite aici. Bă, încearcă să nu mai greșești. Da, mă, da, hai. Da, ia taci că vine la mine, băi, Ene. Stai că face schemă. Dar nu știu că eu le liberez pe la timp ce el mă caută. E făcut și pentru gata, mă, gata, nu mă gândesc. Dar nici tu. Hai că le liberai pe David de... Bă, da, am stricat generatorul, mă, câinele, mă. Stai că vine. Nu, mă, Nica, hai, se poate. Da, mă, că doar nu a venit Stai. Fii atent că are dezavantaj aici, că sunt mulți copaci. Și nu poate să fugă repede. cu Gata, zona. taci. Hai, că putem. Bă, unde sunteți? Un generator. Unde? Că vin și eu să fac. Unde-i, mă? Mamă, vine ăla. Ene, unde-i, mă, mâncați? A, uite, e unul aici, că nu e pădure. Ăla cu coșatul ăla? Nu, tu ești. Bă, e ăla. Bine. Bă, Max, mă, dă-te, pleacă de aici. Hai, mă, dă-i. Dă-i, mă, repede, nu. Nu mă las la greu, nu mă las la greu. Fugi. Fugi, e cu drujba Ce să nebună. facă, mă, că n-are... Ia uite-l. Mamă, ăsta e nebun, mă. Mamă, mă luă. Stai. Vine după mine. Ce să fac aici, să fac. Dar-l fac pe creier. Băi, de E animal? animal. Cere, mă, fata aia, nu, și-a luat 100 de punct. La aia din nou mai... Dar e urât rău. Băi, să nebunesc. Ia uite-l. Mamă, cât au un ADP. Așa răsufără, băi, așa răsufără, cap. Trage-l la lângă pe unul. Te văd, băi, Ene, te văd.
Pleacă mă de aici, băi. Cine mă ăsta? Tușeală. Vezi că vine, taci. Uite-l, ho, Dă taci, și taci, mie. taci, bolnavule. Fugi. Mă luau. Bă, da, cât de urât e, uite-te și tu la el. Te scăpai. Stai că știu unde te bagă, mă. Du-te după el. Stai și după el. Stai că știu unde te bagă, în fața asta. Bă, da, urâtă ființă ăsta, mă. Da, mă, dar are față. Băi, da, Deci e urâtă rasă căcat de om, cameră. urâtă rasă de om. Unde ești tu? Asta știi cum e, Hai că și tu de filmul la fițele. știi cum e vorba aia românească? Hai. Zici că ești viu, Zici că-s viu, un cărlic. Stai că fac aici generatorul, bă, așa, hai. Mersi, frate, hai să mă repari. Bă, nu mai... Stai aici, nu ne trămână. Aici. Îl rog pe iar pe ăla. Nu te A doua oară. E aici un chest. Lasă-mă chestul. Mi-au un metrică. Hai că Aici, fac un aici. generator, băi. Băi, generatoare, băi. Vine aici. Hai să mă repari ăsta. Hai, cu ăla l-aveam nevoie. Îl văd cu eu pe ăla. Băi, ce se aude aici, mă? Bă, Mamă, bă, de mă aici. tăiași. Să-l tăiași ca cur. Bă, Alexandru. Hai să nu uite. Hai să-l salvăm pe la Ăla mă. muri. Dă-l mă dracu și era Nu prost. muri. Muri. Oricum Faceți era liniște, de faceți primul era liniște. bolnav. Aba că stăm doar noi. Mamă, că putem vede. Uite aici, 3 din astea. Uite-l. Uite-l, fugi. Luca. Era să mă lovească, mă. Bă, ăsta e nenorocit, mă. Stai. Uite-l în spatele meu. Mamă, lovi iară, mă. Fugi, nu mai, bă, nu mai să nu Ce se se fac dacă dă cu... Aici. Aaaa, făcut mi-o treabă. Stai că dărâmă aia. Hai că plecă. Pentru mine cu... Vine. Pe mine vine. Că-i făcut schemă. Da. Am putut să salvez Mă duc în celălalt capăt, mă să mai caut Stai, generatoare. stai. Bă, dar cum a fost, mă, bă? Băi, ce ratează, mă, copil mic ăsta, mă, care are 8 ani și joacă pe Addicted. Na. Clar, treabă. Gata, mă, gata și... Hai să jucăm. Pe cine prinsa? Pe ea în Pe gluci. mine. Nu te ajută, Lene. Dacă poți să zic de el, La mine prima oară. Nu pot să-l ajut. Vezi că vine spre voi, bă. Ăla din dreapta ajută-mă, bă. Ăla care stă pe ciuci din dreapta. Lene, tu ești ăla. Vino repede spre mine. Ene, vino spre mine. Stai că mi-am pus în 2 secunde. Hai, Ene, haide. Hai, Taci. că nu vine coaie. Veni la mine, stai, Ai, mă. Bă, da, Cristi ăla, vino repede. Coaie. Cristi. Eu mai rămân Hai, să... coaie, că fără mine, Stai, mă, că și ăsta meu gâfăie, nu știu ce are. fără mine oricum beliți tucanul. E lovit, vere. E rovit la coastă, mă. Săracu, uite-te la... Hai, băi, mai repede, grăbește Nu și știu cu care mersul. rezolvarea încă fix. Am o de ajuns să rămâi. Ăla e shift-ul, mă. Ăla e shift. Fugiți acum, dracu. Hai după Ene acum. Hai, sta. Unde e Ene? Care după ele mă că mă găt. Eu pe cine salvai, mă? Pe Gucci. Păi și unde e Ene? Da să te fac. Hai bloca aici. Uite-mă lângă tine, mă. Dă-mă și mie de ăla. Vino aici să te fac. N-am mai nevoie, mă fac singur. Păi și Gucci cum scăpă, mă, singur? Păi mă fac singur. A, păi nu te pus să mă încărlic. Are medkit, nu are. Eu am un perk, n-am medkit, am perk. Ah, Am level maxim pe el, da, am level maxim pe caracter. Caterin caută, mă. Și mă lasă să mă fac singur fără medkit, știi? Trebuie să fac singur fără medkit, cu self-care. Hai, e bine. ia. Băi, hai să-i punem pe generatoare, mă, Trei, nebunilor. scuze. Da, mă, dar păi, aproape terminăm în vere, dar... Unde este? E că eu mai mult te stric. Eu nu mă taie asta, vere în pădure. Chiar le stricați. Vezi că mă vede, mă, când vă tăiați astea. Din cauza lui Alexandru. Hai că știu unde la un generator aici. Știu că făceam eu la Aici, el. băi. Stați Mă și scrie pe face lângă de la voi. el. De ce scrie pe lângă voi, mă? Uite, nu e lângă mine, că e să văd. Liniște, vă, liniște. Ce e atât aici? Aici un generator, dar vină cu mine, că mă știu unul, vină cu Da, mă, la asta făceam de aici. Bă, haideți la casa aia. Nu, asta, dă-mă dracu pe asta, că nu-i bun. Sunt la casa aia din mijloc, bă. Nici asta. Da, mă, la asta. Nu, mă, nu, e unul aproape făcut, stai așa. A, facem un și noi.
că, bă, aproape făcusem unul ăsta, să-l găsesc. De la cafea din mijloc, băi, și de la mijloc. E după mine, mă, iau, se aude muzica. Stai că-l văd în pereți. Ce dracu, e glitch? Hai, mă, Alexandru, la oricare generator. Nu mă, stai așa. Bă, l-aud. E animal. E, bă, mamă, cum trecut pe lângă noi. Da, mă, zi. Eu am plecat, Alexandrule, te-am lăsat acolo, tată. Unde te băgăm și morții tăi. E nesimțit. Băi, în spate, băi, Cristi, în spate, băi. Știu că e, nu tu, mă, nu tu. Ăla. În spate, Ce spate, mă, în spatele meu? mamă, da, spate tot. Nu veni, că e aici, băi, vină cu a. Mă luau. Vină, mă, Taci. cu a. Nu nebunul. Taci, mă, prostule, să-l ajut pe ăsta. Băi, diaree. Băi, căcacul, taci. Băi, cred că cu gură. Pitbull, taci. Taci. Băi, taure. Mă luau, Hai că te vin eu și te scot din cui. Mamă, ce Daniel și l-a încărlit? Da, e prost omul ăsta. Și mă și familia lui. Stai că vine acum. Hai că vin Hai eu. că plecați de la. Nu sunt acolo. Trecut pe lângă mine, băi, animalul. Băi, dar e animal, nu? Vine, fugi. Nu vine. Acum vine. Că deja ajuns să e partea la alta hărții. Bă, dacă eu stau aici cu voi, mă duc drept cu fug. Ia uite-le, uite. Uite animalul, bă. Băi, cum ai fi. Uite animalul, bă. Acum facem câte unul de fiecare, de două. Câte unul de fiecare, pe două. Știi eu, bă, că e după mine animalul. Hai că pleca. Băi, de sălbatic rău. Fără Caterinca. Hai mă, face și noi win, băi. Dar nu să mă găsești Eu nu le generatoare, mai mă. găsesc, mă. Cam multe. Hai, e unul aici, e unul aici. Hai că nu-i viața. Bă, nu mai găsesc, mă. Eu găsesc, mă, da. Zdranța asta pe lângă ele. Ia taci. Băi, aici, taci, mă bag în blaf, taci. Mamă, uite-l! Bă, nu, pleacă de aici, pleacă de Mamă. aici. Ce mă Pleacă de sperie. aici, băi. Mamă, l-alergă pe Cristi în pula goală. Vere, hai să-mi dați viață. Îți farsă generatorul, băi, ce animal e. Ia-l de acolo, Cristi, du-te încolo cu el. Așa. Bravo. Stai că mă caută și mine acum. Bă, să nu gâfăie săracul. Eram în dulap, mă, nebunule. Stai că-mi fac generatorul la locul de Aolea, spate. să naiba. Băi, ce nesimțit e, mă. Dar nu știam cui sunt eu, mă. Uite-l după mine. Poate nu l-a bătrat. Nu știu unde l-a dus, dar... Da, Cred că mă lup. nu e bine. Bă, de slav, mă, slav. Fără Caterinca, e slav. Dacă se uităm la videoclip. Mă lup. Mă lup, Vere, uite. Tot că Uite cum se uită la mine. te duci tu, mă, Ene. Că fac Da, pe generator. să stai așa. Cu șeful la generator. Mai am puțin. Bă, Vere. Mai am puțin să fac. Haideți să mă faceți, eu. Dar unde mă bag ăsta? Este până în cur undeva. Aha. Mamă. Nu mai ești virgin. Nu mai ești virgin, Haide, mă. băi. Hai că-mi bag ălea în gât. Coi, un pic mai aveam, bă, un pic. Vede, vedeți că mor. Nu mor, mă. Băi, spamează că e spus ală. Hai, vino. Hai, vină pe mine să faci generatorul Mersi, ăsta. hai. Și bun de ceva. Vină pe mine. Să te vindec. Bă, fără Caterinca, Hai, hai. mă, ciorbă de Băi, burtă. băi, dar e dreanță, mă, băga mea și în familia. Uite, îl băgă pe ene, mă. Îl Nu mă spără pe băga ele. mai în el, mă, Ene e un om de nota 10. Vină, mă, pa. Hai, dă-i. Stai mă așa un pic. Nu tu, Ene. Nu da, să-l Gata, mă, repar, tăceți. să banajez spatele ăla, păros. Băi, coile, deci, copilul ăsta, mă, te mă pișe pe toată familia lui de criminal. Criminal, urât. Vină pe mine, băi, să facem generatorul, vină cu asta. Bă, Vere, aveți un generator aproape gata, Da, mă. da. Și noi avem unul. Și eu am Băi, unul. aproape gata, mă, se dau Uite aici. un pic. Nu fac. Uite, stai aproape gata, băi. Iar o strică, mă? Îl strică că intră cu drumul pe el. Din greșeală. Nu strică, nu Nu strică. cred că de ce, nu, Taci. Bă, să nu ratezi, te rog eu. Sau lasă-mă mie Nu, să nu, fac. că nu ratez. Vere,
Mamă. Bă, dar numai pe mine mă ia mult, este nesimțit. Da, mă, da. Nu știu cum dracu, mă. Se cu pe lângă mine, se cu mine. Mai e unul, mă. Ălaltă unde e, bă? E, că nu-l făcurăm. Nu-l făcurăm. Vezi că nu-l făcurăm pe la care era aproape gata. Da, mai e unul undeva, stai așa. Așa, să-l văd. E iară după mine. Cred că scoară să mă rog. Bă, pe geam, mă, mă bătesc el, ia să-ți câte. Ajută-mă, bere, ia, mă bate. Lui aici, mă. Mamă, că am căcat în trecut oporul ăla. Nu e, era ăsta la sus. Aproape de Bă, era să-mi dea în cap, mă. porție. Mamă, cum îmi trec. Băi, îmi dă în cap ăsta, bă. Stai să aud un generator, stai să aud un generator. Bă, ești prost, nene, ești prost, copile. De ce vorbești, mă, ăla? Veni să-mi face să spargi. Bă, dar face cât de Ajutați-mă, vă rog. Stai. Vino cu a, nene, nu mai fugi, vino cu a. Vino, mă, cu a. Să te repar, vino cu a. Băi, ești nebun. Taci. Nu mai mișca. Bă, dar ăsta e nesimțit. Bă, ăsta e nesimțit, mă. Du-te, nene, hai să reparăm ăla repede. Generatorul ăla, care ai făcut-o, ăla aproape gata. Ăla e înspre Cristi, încolo, cred că. Ăsta mai are mult? Mai are. Bă, dar ăsta e nesimțit, mă. Aoleu, Ajutați-mă, mai are. a, cred că a Unde murit. ești, mă? Nu moare, mă. Cred că Moare, e. crezi? Da. Murit? Da, murit. Da, mă, murit. Ce facem, bă, nene? Generatoare. Hai, mai facem. Stai spectate. Cum dau? Stai În spectate. stânga, e spectit, asta e. Pomeci. Nu, Bă, nu ce vreau. nesimțit. Tașca, vine, băi, vine. Să băgai în dulap, Tașca, e prost. Ce Îl mă spargi. băg aici? Vezi că la sparge un generator, sparsă. Vezi că vine. Stai că se uite ca prost. Dăture pe aici. Dăture. Da, doctor nu ieși. Plecă. Dăture pe aici, mă, se vârte. Lasă să se vârte. Plecă. Gata. Și iau unde să ăștia în dulap. Bă, vine. Vine, aha. Vine. Bine, fugi. Tașca, se uită în dulap, cred că. Cred că se uită în dulap de data asta, nene. Nene, se uită în dulap, mă. Bă, da. Ba da. A, și pene. Balaure, te rog? Eu cred că am stragă-l acum. Mor și tu, Enea. Nu, am stragă-l. Dar cred că nici mă bagă cu ea, mă bagă. Te bagă, mă. M-a băgat. Am stragă-l acum. Taci. Deci ce dă-n tine? Ha? Am, pleacă de acolo. Te lasă, nene, gata. Fugi, nene, fugi. Fugi câte zi în picioarele, Ia nene. uite pe Ene Se uita cât se înapoi, e cucoșe. prea urât. Se cucoșe ăla, Cucoșe Ene, uite și tu la el. merge cu ciocanul. Are ciocanul în spate. Ciocanul în spate. Ia taci că vine Ia. după mine, mă. Asta că e de bine dacă vine cu mine și mine și după Ene. Când mă scap de la... Dau să hop. Mă te cu capul. Taci că nu știa schema asta. Da, Mă da. jos, Cristi. Scăpai de la mă, băga mea și la familia lui. Bulan, ești de bună cap. Taci că vine, nu vine, mă. Ba da. Ba da, mă, vine, băi. Taci. Alexandru, du-te pe generator, hârf. Băi, e simțite, mă. Fugi, bă, aaa. De cum să moară și anguci. Taci. Aaa. M-a văzut, mă. Socandete. Dar uite cum se uită nesimțitul la tine. Mă rușie de sus pe Da. mine. Măcar pe joc. Uite la Ene unde stă, ia uite aia. Băi, de mult, cred că scap, nene. Dacă nu găsești telefonurile cu... Nene, scap, nene! Doamne. Ăsta scăpă. Taci. Nu cred. Vine pe... Aaaa, hai Hai că că vine. vine, să-i dă jos. Acum așa mă fug. Ce s-o făcut? Ia uite-l.
Tu l-a văzut de el? Fix la el m-am dus aici. Cine și-a L-a văzut? vins dracu. Ia de că greșesc Oh, uite, deci tu cum îl bag. Are hook aproape, mă. La mă, uite, are aproape, băi. Greșesc până acolo. Hai să mă salvez, mă. Mamă, te băgăm pe ele. M-a văzut, bă, zdranță, mă. Bă, dar ai făcut sală, văd. Dă-mă repede pe mine jos. Dă-i chelie. Dă-i băi cheliuță. Serios. Jason Statham. Bă, tu ești văzut Jason Statham, mă. Dar dați-mă vere viață. Bă, că vine la după mine și te atrage aici. Ba, alo, pe ele. Nu zic că atrage. Tu ești mort, mă. Te găsesc eu. Da, mori. Du-te și caută headshot ăla, sau dacă e mai supraviețuiește și deschide ușa, mă, știi? Hai că-mi dau seama eu. Uite, fiți lângă mine. Sări mă gardă. Nu mă oferă. Nu ne muri. A, mă reșesc Bă, acum. că m-a văzut. Pizduie. Mamă! Mă, aveam decisiv strike-ul și de la tai. Puteam să scap. Ești head-ul aici. Stai că n-are. Bă, mă lasă să scap, ești prost? Mă lasă să scap, Ce, băi. bă? Bă, ești prost? Zice drumul. Te duci să... Bă, câștigarăm. Bă, mă lăsă, mă lăsă, văzuși? Mă lăsă să Bă, ne scap. lăsa să Mă duse scăpăm. la hedge. Cum dracu, mă? Mă luă și mă duc Da, mă, acolo. luă și-l duc să da. Da, și mă lăsă să scap. Bă, ești nebun? Da, mă, nu știu dracu, îi plăcu atâta Uite, că... uite, GG. Ne? Bă, lasă-mă naiba de treabă. Bine, mă, băieți, păi cam atât a fost cu acest episod. Ne vom vedea în următoarele episoade. Dacă se strâng la acesta 35 de like-uri, vom continua seria. Pa, pa!